toate florile din lume, chiar și cele fără nume. Invităm în scenă primarul satului, domnul Nastas Iurie. Stimate doamne, domnișoare, stimate mame, cu adevărat, sărbătoarea de 8 martie este o sărbătoare internațională. Odată cu venirea primăverii, vine cea mai frumoasă sărbătoare din lume, o sărbătoare care sărbătorește pe întreg globul pământesc, sărbătoarea femeiei. Și noi astăzi, în satul Petrunia, petrecem această frumoasă sărbătoare împreună cu artiștii noștri din sat. Vreau să mulțumesc frumos la toate mamele, domnișoarele, doamnele care au venit astăzi să privească pe cești frumoși copii, artiști, care vor evolua în fața dumneavoastră. Eu, din partea primăriei satului Petrunia, ar vrea să vă felicit pe toate doamnele, domnișoarele, care sunteți în sală cu această mare sărbătoare. Să vă doresc, în primul rând, multă sănătate. Să vă doresc liniște în familiile dumneavoastră, bucurii la copiii dumneavoastră. Și când să aveți și mult noroc, Dumnezeu să vă dea multă sănătate. Dacă ce se vor îmbina, atunci noi avea o viață fericită, plină de bucurii. În fața dumneavoastră, eu ar vrea astăzi să o invit în scenă pe doamna Valentina Pavlinciuc, gazda sărbătorii de astăzi, și gazda programului de astăzi, gazda acestei frumoase săi, la fericit cu această frumoasă sărbătoare, Ziua Femeilor, fiindcă, într-adevăr, dumneavoastră sunteți o femeie de fier, cum îi spun, care dovediți pe tot locul și la casă de cultură, prin sat și unde trebuiește. Eu să pot că vă dăm mult sănătate dumneavoastră, fericire, bucurie, să vă mândriți că aveți așa nepoți, care ne mândrim și noi, satul Petrunia, aveți o familie frumoasă, de Domnul toată vremea să vă însoțească numai bucuria, fericirea, bună înțelegerea și mulți ani înainte. Dar acum, bravi noștri feciori, din partea primăriei satului Petrunia, vor rămâna câte un trandafir roșu. Vă mulțumesc foarte, foarte mult, dar e Ziua Femeilor, dar femeile fără bărbați nu e viață. Domn primar, sunteți o mamă, sunteți o idee, sunteți o zeie, sunteți ceva scump, sfânt pentru satul Petrunia. Vă dorim tot ce e mai frumos pe lume și un destin frumos e mai bun. Viața trece, totu-i trecător. Viața trece și mi-este dor. Duchia, Duchia, mămuca mea m-a trimis să spăl lâna. Mâinile mi-au înghețat, căci stoiul nu e dezghețat. Primăvară, primăvară, ia zăpada de afară, să culegem ghiocei. Acest pământ atât de drag și sfânt, mama, ce dulce uimitor, mereu atrăgător, șoptește cu dor, mama. Florile de ziua ta, măicuțe, îți dăruiesc,
Thank you.
cea mai scumpă pe pământ, ce trăiești în al meu cânt, cea mai sfântă în viața mea, ești doar tu, măicuța mea. Când mi-e sufletul rănit, măicuță dragă, eu te scriu, vreau să știi durerea mea, Alina mamă, inima. Mă-nchin în fața ta, dragă mamă, nu știu cum să-ți mulțumesc, scumpă mamă. Ce mai sincer și mai blând e al mamei scump cuvânt, cea mai luminoasă stea ești doar tu, măicuța mea. Iartă-mă că sfatul tău nu l-am ascultat mereu, de uita-n povața ta să mă iei. Echipa numărul 1, lăcrimioarele, aplauze! Echipa numărul 2, ghioceii, aplauze! Probele concursului. Prima probă, salutul echipelor. Proba a doua, a căpitanilor. Cea mai frumoasă dedicație mamei. Proba a treia, cu o fura de sărbătoare. Și proba a patra, pregătirea salatei. Salutăm membrii jurului: Rudic Valentina, Zmău Doina, Stațiuc Angela. Președintele jurului, Zmău Doina. Invit mai aproape capitanii echipelor să vă încercați norocul.
Sub numărul 1, echipa Lăcrimioarele. Sub numărul 2, echipa Ghioceii. Succes! Proba 1, salutul. Începe echipa Lăcrimioarele cu numărul 1. Stimate doamne, domnișoare, de la noi o frumoasă salutare! Suntem echipa Lăcrimioare! Iată așa cum ne vedeți, nu ne dăm noi pe băieți, ca nostru capitan e... Răzi! Din Viță de Petrunean. Primăvara m-a așteptat-o cu mult dor și iată, a venit în chip de mărțișor. Firul alb e sănătate, iar cerușul prosperitate. Amândouă împreună formează o cunună de succes și voi. Mamă dragă, mama mea, înapoi noi nu vom da! Adversarilor dorim să le meargă din plin! Spectatori, vă rugăm să apreciați corect și să aplaudați tare! Să susțineți echipa Lăcrimioare! Echipa Ghioceii! Aplauze! Stimate doamne, cele mai dragi, cele mai bune, primiți închinăciune de la noi băieții din... Petrunea! Noi echipa... Ghioceii! Al echipei capitan, cum mă vedeți, sunt eu! Mărim! Bravo, pățan! Ne ținem veseli, agi și isteți, pe Lăcrimioare nu ne dăm, așa-i băieți! Oh! Unde te întorci e tema Europa, dar prin Moldova e hopa, hopa! Numai satul nostru e sat spre modernizare! Mulțumim, dragi consăteni, mulțumim, domn primare! Sat cu femei harnice și gospodine, așa mamă ar vrea oricine! Femeie, tu ești ca o zee, ca un izvor de veșnic dor. Tu ești unica, ce ne dai viață, de-aia porți cunună împărătească.
Iar vouă, lăcrimioare, de la noi, salut și fericitare! Noroc ne vă urăm, dar nici noi să nu ieșuim! Iar tu, iarnă, unde pleci? De ce ne lași? Fără gura sobei, fără de povești, fără un creangă, fără Ivan Turbincă. Of, examenele vin, mămică, pune euro în turbincă, scumpa mea, mama mea, dincolo din Portugalia. Mama grande.
Mergem mai departe, proba a treia, cu o fura de sărbătoare. Invităm în scenă două persoane din sală. Vă rugăm în scenă.
Deci ghiocei au acum lăcrimarele. Să înceapă coafura mamelor! Prin sală să vă vadă toată lumea. Aplauze, aplauze! Câte mai furtunoase! Mulțumim!
10 aplauze pentru echipa Iocei. 10 aplauze. Ultima probă, proba 4. Pregătirea salatei pentru scumpa mămică. La această probă, în funcție de juriu, vor fi mamele care vor degusta salata pregătită de echipa Ghiocei și lăcrămioarele.
lăcrimioare și ghiocei. Invitați mamele în scenă pentru a degusta salata. Deci să înțeleg că ați degustat salata, da? Poftim echipa lăcrimioarele. Mamele, ce părere aveți despre salata pregătită de fiicele dumneavoastră? Vă rugăm la microfon, mai aproape. Salata este foarte gustoasă și fetele sunt bune de disparitate. Trebuie să mai crească, nu? Dar cum ați nota? Cum ați nota? Deci avem toată nădejdea, pleacă la studii, nu avem grijă de pregătit mâncare, fetele sunt bravo, gospodine bune! Aplauze! Dar cum ați nota? Cum ați nota? Poftimați-o, mamă! Cum ați nota? Adică notele, că am spus că în această probă sunt mamele jurul. Nota 10. 10? Da. E foarte gustoasă. Are tot ce trebuie, ești ceapă și o luai și tot. E gustoasă. Dar eu aș zice chiar 20, pentru atâtea fie că 10 puțin. Poftim 7, mame. Poftim, spuneți părinele dumneavoastră. Să înțeleg că gata, da? Poftim. Mă alături de cuvintele lui Tania, pe 20. Mulțumim. Poftim toate mamele. Tare e bună și gustoasă, fetele spune de mai tată. Bună seara, vă felicit cu sărbătoare de azi, vă doresc multă sănătate, fericire, să fiți temați de bărbați și iubite. Mâncarea din mine în seara asta este foarte bună. Nota 10. Mulțumim, poftim, altă mamă. Să înțeleg că gata, da? Deci trecem la echipa Ghioceii. Poftim, poftim, mamele, apropiați-vă și spuneți părerea despre salata pregătită de feciorii dumneavoastră. Eu mă știu de tot pe nota 10, zbăieț, umeritat, potăiet, cam așcățel, bun, dar foarte gustos, are sare, are ulei, foarte bun. Tot îți bun de surat. Da. Bun, nu mai fie de umeritat. Desigur, poftim altă mamă, poftim. Salata, într-adevăr, e gustoasă, îi tăiat mașcat, cum a spus Natasha, și nota pentru dânsi tot e mașcat. Păi, ei au tăiat așa, după cum sunt ei, mari, înalți. Nota mașcat, 20 pentru băieți. Și băieții sunt foarte, foarte bravo, așa că fetelor cele din sală, fiți atente, băieții pentru mine e cei mai buni gospodari. Bucate pregătesc, asta e principal, așa-i? Așa e. Aplauze, da? Dar să știți că unul e rezervat, e al meu. Seara vreau să facem toate doamnele, domnișoarele, femeile cu sărbătoarele de 8 martie, să fiți sănătoase, frumoase, stimate de bărbați și noi ne mândrim că avem așa plecări în familie, gospodari, care știu să gătească salată gustoasă și le punem tot valul de 20, fie că câți bărbați, băieți, de încurajare 20, cu cum? Mai departe, altă mamă. Poftim, mai aproape. Da. Ca băiești, a făcut bine, s-a descurcat. Puțin, așa, ziua de ca băieți. Mai departe. Poftim, bunica, apropiați-vă. Spuneți părerea dumneavoastră, e bună, nu e bună? E foarte bună și gustoasă, pentru că băieți e tare bună. E mai bună decât pentru că băieți sunt mamă, dar băieți nu tare. Și e tare, da, nota 20. Mulțumim! Aplauze curtinoase pentru ambele echipe! Totuși, echipa Lăcrimioarele, care e nota până la urmă? Mulțumim, aplauze! Cam slăbut! Ghioceii! 21, da? Vreți cu un punct mai mult ca echipa Lăcrimioarele? Deci, mergem mai departe. Cuvântul oferim președintelui jurului,
Poftim, doamna Doina, apropiați-vă. Despre principală, cumioara, totalul din toate concursurile sunt câte 110. E, pentru echipa Ghiocei, la fel sunt punctele 110. Stau adesea pe gânduri și privesc cum primăvara florile înfloresc, pe câmpie pelușii zburdă lângă mama lor. Și mi-aduc aminte și eu de mama mea, când eram micuță, cum zburdam pe lângă ea. Cu dragoste pe genunchii ei mă așezam și pe obrăjori cu drag mă sărutam. Mamă dragă, din nou de te-aș avea, de dorul tău, o mamă, sufletul îmi tânjește greu, că doresc eu iarăși să-ți aud glasul tău. Multe lacrimi ai vărsat până m-ai crescut, multe nopți neadormite ai avut. Când erai în suferințe, la cel de sus, tu, mamă dragă, te rugai și în brațe mă strângeai. Dar azi, unde ești? Te vreau aproape, mamă! Thank you.
cântă. Thank you.
Pentru eu rog la președinte.
Стоп, момицит. Да, Иван, а есть, да.
nici nu joacă, nici nu-i chiar frumos. Dar așa se mai ține mândru și pălos. Țață, Ioane, te rog să-mi dai trezare. Cu doar știi, suntem în postul mare. Neatale, vrei să faci ciorul lui Munte? O ție ca slobă. Lasă-l pe Ion singur să-și aleagă fata de care este dragă. Ți-am spus, măi, ce mă pozorești? Du-te și le fă de ochi, le la joc. Dar nu, mamă, nu mă duc. Ce vrei să le vă duc? Măi, Ioane, dar poate tu nu știi juca. Ian, hai cu mama. Și nici mama nu știe, dar s-a învățat. Porca ești, porca colea, cumva, cumva.
strâns-o. Dar nepoțica și ce faci cu piciorul și ala acolo? Ia, n-arată tu multe și lecții faci. Ei, bunică, mă simt obosită, mă duc să mă culc. Numai mama mea mi-e în gând. Ei, trebuie să văd ce mai scrie chiar la clasă. Tatiana, treci tu la culcare! Nu Nina și internet cine ați plătească? Eu de buzunarul meu? Dar și mei, hai du-te tu la culcare! Și chiar trebuie de buzunarul tău, poate duc și eu ceva folos la casa asta. Hai și tu la culcare, îți ajunge! Eu leac să mă uit și pe urmă duc și eu. Ce se zice? Voi fi? Și eu. Ți-o fiu, ne-am trebuit, mulțumesc!
Îmbracă-te, Ghini, vină, bă! Da, o, vă știam, iubite! Mesajul vine, da, glasă-ți până mușa. Privet, eu, colega ta de clasă, m-am surat a doua oară. Sunt la Italia, gata. Ei, dai departe ajunsă-i. Tot e bine și frumos. Uite, a doua oară, gata, sunt. Dar eu mai mult când să lucram, ești. Și toți. Dar nu ați ție nici ori, nu știu, pun. Zio, da. Ești cu mai nou pe aici. Ce-am născut? Oh, oh. Tatiana a postat un status nou. Se termină cu corupția în Moldova. Oh, da. Parlamentarii? Ea nu știa scrie. Uite, da, s-o observă afară, gata, altfel, corupția se termină. Da. Îmi zic că s-au găsit ea ei unire, da? I-am zis că au și eu, da, poisc. Ce nume s-a aibă? Oh, Anatolie. E, câți Anatolie ni-au apărut aici, și mai tineri ești, mai bătrânei. Opa, ia ca ce cu asta? Mi s-o stăit în brache. Ea nu știu să Priet! Cât da, trebuie să scrie, mă, și el. Dar ce nu scrie? Și nu scrie. Păi nu-i place de mine, ui. Hai, scrie. Oh, mesajul meu. Da, nu ne scrie mai mult, nu-mi place de tine. Tu te-ai bambu, Ghizi. Nu-i place, nu-i de mine. Ia-te pun și tine, mă, și ce-o de ori? Nu-i place de mine. Dar las, mă duc și eu, mă, și Italia. Las, fac și eu rublă. Să-ți mă măriți și eu a doua oară. Ce bucurie! Nu ai spetimă, mai și el.
tineresc. Pentru tine, dragul meu, pentru tine tineresc. Pe petalele de flori las mereu cât un sărut. Ador, ador parfumul lor, te iubesc atât de mult. Lângrătoare în primăvară și bujor vara să-mi dai. Doamna griza, teme albe, iarna trandafir să ai. Orice floare e frumoasă din suflet când dăruiești. Griza, teme și lalele, dă-mi-le de mă iubești. Dorul meu ca florile e iubirea ta să știi. Florile sunt căpătâi atunci când te aștept să vii. Primăvara florile înfloresc de dorul tău. Doar cu tine, dragul meu, tineresc mereu și eu. Lângă noare în primăvară și bujovara să-mi dai. Toamna crizanteme albe, iarna trandafiri să ai. Orice floare e frumoasă din suflet când dăruiești. Crizanteme și lalele, nevasta faci curat.
la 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 Ea îmi spune că grăbită, că facem o prăjire, care nu mai mai tihnesc și m-am răzăgit. Pe o zeamă de căiete, ce-o nevastă răspândită, pe ce pută l-a gândit, dar ce l-a iubit. Se facă zeamă gustoasă, ca la mama mea acasă, să și vrească cu bărbatul să-l ascultă satul. Dacă nu mă coce pâine, să fii ca la soptă pâine, de facează băte bun, ați măsor și bărbatului mă! Precepută la gândit, dar și la iubit. Să facă zama gustoasă ca la mama mea acasă. Să iubească cu bărbatul, să răspunde satul. Cu o lume nu te spune, cu suna că nu te plume. Cu spodina așa cum e, acum eu nu sunt de mă. Și tot mă cheamă la pește, că mănâncă și mundei, mănânc vrei lumei. Mă mănâncă mă gustoasă, că-i cu botul și vrătoasă, pentru să din ochii mei, cu peștele ei. Vreau o zeamă de găină și o nevastă gospodină, precepută la gătit, dar și la iubit. Să facă zeamă gustoasă, ca la mama mea acasă, să cântească cu bărbatul, să răspunde satul. Zice mama că de mine, ca o pe un drag mai bine, că de atât de multă vreme, ai găsit cu bărbatul. Să-mi bată la mai de puică, cu părul prins în buțoc și cu ochii buni. La vecina poartă seară, m-o hrănit cu o zem ușoară, când ești de mâncare leasă, îmi arăță de vastă. Am de vastă cu graieră, îmi face tot pe marcul meu, precepută la gătit, dar ce l-a iubit. Pune de doamne pe masă, că la mama mea acasă, știu face pe gospodină, zeamă de gătină. Am de vastă cu graieră, îmi face tot pe marcul meu, precepută la gătit, dar ce l-a iubit. Pune de doamne pe masă, că la mama mea acasă, Jimmy.